Salutare prieteni și bine v-am regăsit la un nou videoclip pe canalul meu de Brawl Stars. Pe canalul meu de YouTube vreau să zic. Facem un nou videoclip de Brawl Stars, da, am zis că nu mai am niciun cont în telefon, dar se pare că m-am conectat iarăși cu conturile mele pentru că nu vreau să le las nimănui și vreau să le cresc pe toate. Așa că o să jucăm niște meciuri. Înainte să începem episodul, dați un like, un subscribe la canalul meu și hai să începem acest episod de Brawl Stars cu să jucăm cu Jackie, pentru că, da, dintre Daryl și Carl mi-a picat Jackie într-o zi. Nu știu, băieți, cu cine să joc. Cred că o să joc cu Jackie la solo showdown. Nu știu ce să fac în acest episod. Cred că o să ne jucăm la solo și sper să fac și eu un win. Hai de capul meu. Sunt aici la mijloc băgat. Dynamic. Nu ajung. Ah. Mamă, și mai e și Frank, mai e și Roza, mai e o Jackie. Mamă, sunt între Frank și mamă. Ok, m-a nimerit un pic. Poate reușesc să fac un win. Aici este Jackie. Bun. Uai, nu era Jackie. Și-a câștigat asta. Bam, bam, bam. Bun, și poate reușesc să fac win, nu știu. Au. Au, nu, n-am făcut ce trebuie, ok. O să mai dăm niște meciuri, poate reușim să fac win. Mai dăm niște meciuri aici. Ok. Bam, bam, bam. Are vine Roza. Oh, nu. Se pare că eram în team cu Roza, dar nu contează. Mai e și el primul. Mai e Roza acolo. Las-o pe Roza în pace. Ok. Las-o! Las-o! No! Oh my god, băieți! Am băgat acolo între ei. Ok. Bă, de merg pe și mie, nu gadget. Da, n-are pe ce să-mi pice. N-are pe ce să-mi pice gadget. Măcar o superare. Ok, să mai dăm niște meciuri la solo. Pentru că până nu fac win, băieții, nu închid episodul. M-am uitat și pe colt ăla, bă. Veți îmi dau de mii la toate trei. Bam, bam. Dacă îl prind pe acolo. Vreau să zic că dacă îl prind pe colt ăla la mijloc aici, e mort. Ok, avem 3 power-up-uri. Cu Jackie nu e greu de jucat, dar trebuie să ai tactica. Nu mai vine și el primul. Ah! Nu.
de ce? Băi, băi, dar nu reușesc să fac win draw-cu. Băi, ce fac? Am uitat că s-a scos double token. Nu la Siege, la Brawler. Am uitat că s-a scos double token event. Nu știu, băi, dar mi se pare că se bagă de acum. Free se bagă la 11 din câte am văzut eu. Ok, minge la mine. Mă duc, dau. Gol. Măcar la Brawler o să fac win. Ok. Dacă s-ar duce Leon ăsta în față, adică Jessica așa-ar cheamă Leon ăla. Bun, băieți. Eu am dat 2 goluri, am făcut și win. Da, nu star player cu sunt. Dăm sunet un pic mai încet. Avem un Brawl Box. Coins, Shelly și Brock. Nici 3 gemuri mi-a dat că putem să iau un skin, un pickbox ceva. Ok, sper că am făcut și 1900 de trofee. Aproape ne apropiem să facem pe Shelly. Mamă, ce aproape eram să o fac pe Shelly, dar nici bonus n-aveam. 800 de bonus costă. Ok, să jucăm cu altcineva. Poate putem să facem win cu altcineva. Se vede că pe Brock n-am jucat deloc. Mamă, am dat la Brock, vreau să dau exit. Băi, băieți, băi. Ăsta-l cheamă legendar. Ok, bam. Hai, frate, du-te. Hai că farem eu asta aici. Bam, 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 ucige. Wow, ce schemă a făcut nebunul, bă. Ce schemă a făcut, ce trickshot. A dat așa cu trickshot. Mamă, ucige. Mamă, ucige, bătai. E la mine. Și Ionuț Mosu înscrie. Normal că eu sunt pe el, eu. Dăm la solo. Dacă nu fac win cu Brock la solo. Aoleu, să blocezi cursorul, nu mai merge. Deci dacă nu reușesc să fac win cu Brock la solo, închid episodul. Deci, bebe, dacă nu reușesc să fac win cu Brock la solo, închid episodul. Ce spuneți? Vreți să fac așa, să închid episodul eu așa, brusc? Aoleu, hai că și el nimeresc pe asta, ok? Acum o să spuneți că sunt noob. Nu sunt noob, dar nu mă descurc așa bine la Brawl Stars cum s-a descurcat Madalin, Scrappy și Stas sau altcineva. Nu, frate, eu mă joc cum știu eu. Dai, și-o dă ții. Nu, dai, mă! O să pună ursul. Am vrut să rătăi primul acolo, dus-o prafă de foc. Nu! Am zis că închid episodul, nu închid episodul, băi, ce aveți? Cum să închid episodul, ce aveți? Nu închid niciun episod, băieți. Cum să închid episodul, fac așa scurt. Hai, mai jucăm unul. Tot cu Brock. Mai dăm unul și poate reușim să facem un win. Acum ce? Asta e. Măcar am ieșit pe plus 8 trofee. Creștem în 2000. Pe avem acolo ăla. Nu-i merită. Mamă, ce să bate nebunici. Oh, mulțumesc. Thank you. N-am mai venit că știa că-l bat. Mamă, deci dacă vine acum pe mine. Hai, bă, mamă, ce greu să încarcă. Dacă aveam star power-ul ăla cu 4 rachete, era super fain. Încerc să îi dăm niște hituri. Ok, la nivel. Mamă, sunt mort. Sunt mort, bă, băi. Sunt mort. Dau acolo. Nu la nivel. Lasă-mi cheia meu. Aoleu,
vine ăsta din partea... Ui, vine ăla. Îi dau cu ultimata. N-am rupt ultimata, i-am dat ultimata, o să dea hit. Nu, încă hit. Bă, mai e ăsta în partea asta. Mă, și mai ieși și el în parte, mă, băga la mijloc, vezi. Nu, de... Rupe, acolo. Rupe. Bine, am reușit să-l bat. Pe episod așa nu mă enervez, dar să vedeți când nu fac episod, ce fel fac. Enervant rău. Ok, mamă. Fiți atenți, fac win. Win. Win-ul meu. Bine, bă, băiatule, bă, locul 1, bă, băiatule, bă, locul 1. Ok, mai avem un brawl box. Pa, pa.